Am, citește întrebările. N-am mințit părinții că merg la o prietenă și am fost altundeva. Așa. Parcă n-am, eu știu. N-am, eu știu că n-am. N-am. Apoi mama știe mai bine. Hai, următoarea întrebare. N-am chiulit de la școală. N-am. Bine pe fără. Hai, n-am. N-am copiat. Asta nu așa cu foarte vizibil. Așa e un rezultat că nu mai înțelegi. Da, hai, următoarea întrebare. N-am fost geloasă pe cineva. Cornat, sunt mai gine cu Turnăvestru. N-am spus un secret pe care trebuia păstrat. De-al meu numai. Dar de-a cuiva nu spun. Hai, următoarea. N-am un crush. Ce? N-am un crush. Cașă? Crush! Știți că eu joc școală. N-am. La mine e jumate. Da, și nici jumătate. Care atâta cu vreo cu aia? N-am cred. Stai, că nu mai... N-am râs într-un moment nepotrivit. Mai ții mintea că când Dai să dăm până la șeia. sau ți-am arătat la pantofia. Spune o fotografie. Sau Foarte mult am. N-am stricat ceva acasă și am dat vina pe altcineva. am. Oleu, stai. Sora mea. De tot. Zic că mereu. Greșit. N-am căutat pe Google de ce mă doare și m-am speriat de rezultat. Ce mă doare? Am. Când Maria avea o zi, era în